Evelyn Champagne King este interpretă americană de pop, soul și disco, venită pe lume în Bronx, New York, pe 1 iulie 1960. Șansa americancei de a aborda o carieră muzicală a fost legată de perioada în care și-a ajutat mama, agent de curățenie, la un studio de înregistrări. Astfel, Evelyn este surprinsă, cântând în timpul lucrului și se propune un contract de producție. Hitul Shame, rușine, este poate cel mai bine cunoscut hit dintre melodiile interpretei și a apărut pe albumul de debut Talk Smooth. Din rândul titlurilor care au sporit popularitatea interpretei americane, fac parte și hiturile lansate până la mijlocul anilor 80. Două dintre acestea sunt I'm in Love sau Love Come Down. Ultima melodie enunțată a apărut în 1982, odată cu apariția albumului Get Loose. Calitățile vocale apreciate, mișcarea scenică și șansa de a fi fost descoperită la timp, toate au contribuit la succesul de care Evelyn s-a bucurat. În plus, cariera muzicală a scutit-o pe americancă de o eventuală slujbă ce putea fi una asemănătoare cu cea deținută de mama sa.